Salutare tuturor, bine v-am găsit. Am revenit la voi cu un nou clip și de data aceasta, cum v-am promis și data trecută, cu căștile de la Sony MDR XB650 BT pe Bluetooth. Cum am spus și data trecută, aceste căști sunt de fapt o combinație între mai multe tipuri, între 950, 450 și ZX330. În interiorul cutiei găsiți căștile și un cablu de încărcare, fiindcă acesta nu vine și cu mufa line-in, deci aceste căști sunt în totalitate pe Bluetooth. Pun și la o parte cutia, să vedeți cutia de la XB450 vine exact la fel împachetată ca și acesta. Exact la fel. Bine, fără cabluri, că 450 este cu cabluri. Bun. Am adus și aceste căști lângă ca să faceți și o comparație, să vedeți cum arată. Și ia vedeți de noastră. Acesta este XB650 BT pe Bluetooth. După cum vedeți, seamănă extraordinar de mult cu 450. Doar că acesta nu este Bluetooth, este doar pe cablu. Dacă vedeți, este aproape identică. Aproape identică. Cum am spus, căștile, capul, partea asta este luat de la 450, ca și buretele de la 450, 650 este un picuț mai mare decât la 450. Deci, cum vedeți, căștile seamănă aproape de tot. Bun. Controalele, să vedeți, controalele este de la ZX330, cum vedeți, play, pauză, înainte și înapoi, plus minus, volum, așa, încărcare și butonul de microfonul și butonul de power, bineînțeles. Ia vedeți, acolo. Bun. Și partea de sus, adică partea de sus, aceasta de aici, după cum vedeți, asta este metal vopsit în albastru, vine de la XB950. De la asta. 650 nu l-am luat pe negru, l-am luat tot pe albastru, că mai facem și un pic de diversificare de culori. Deci, după cum vedeți, acesta este metal, exact ca și aici, numai că ăsta este vopsit. După cum vedeți, este identic, doar că la 950 e mai mare, e mai lat. Tot așa, padding-ul de aici, are și 650-ul. Este și cu NFC, acolo este logo-ul de la NFC, deci dacă aveți 6 doar atinge și atât. Și se conectează un S6 dacă aveți un telefon care are NFC. Bun, 950, după cum vedeți, are buretele mult mai mari. Are bas și mai mare. Cum sună dânsul? Sună extraordinar de bine. Foarte super. Sună mult mai bine decât 950 pe normal, deci fără bass boost electronic. Dacă cuplăm bass boost electronic la 950, atunci o să sune și mai bine decât asta, dar acesta, 650, sună mult mai bine decât 950 pe normal. Sună și mai bine decât 450 pe cabluri.
Dar nu uitați, și 450 sună extraordinar de bine. Deci, nici pe ăsta nu trebuie să-l punem la o parte, că sună extraordinar de bine. Dacă vă place cum sună 450, luați un 650 și mergeți în excursie, mergeți cu amândouă. Puneți ăsta pe Bluetooth, când se termine bateria, îl băgați la încărcat cu o baterie portabilă și îl luați pe 450 și îl băgați prin cablu la telefon și ascultați în continuare. Bun. 650 vine și cu ceva codecuri mai noi, din cauza asta sună mult mai bine decât restul. E normal, bineînțeles. Mă refer doar la linia XB, nu mă refer la alte linii. Vine și cu un soft nou, adică cu voice prompt, adică cu asistență prin voce. La vechile modele, dacă porneam, s-auzea un sunet p-b-b-b. La ăsta s-aude power on. Dacă îl opriți, s-aude power off. Adică este o domnișoară acolo care ne spune power on, power off. Sau când se conectează spune Bluetooth connected. Da, și se aude și diferența de conectare, diferența de sunet. Sună extraordinar de bine, extraordinar de frumos. Bateria ține, conform producătorului, 30 de ore. Eu l-am achiziționat de 2 săptămâni și încă nu s-a descărcat. Bine, îl folosesc doar la alergat. Asta înseamnă o jumătate de oră pe zi. Da, și încă nu s-a descărcat dânsul. Dacă aveți un telefon care nu are NFC, cum am spus și la celelalte modele, pe butonul Power, îl apăsați și țineți apăsat, 7 secunde spune producătorul, dar eu vă spun să-l țineți până ce beculețul de acolo pâlpâie intermitent între roșu și albastru. Când dânsul pâlpâie, atunci pe telefon îl scanați, îl căutați, trebuie să vi-l afișeze acolo în Bluetooth, setările din Bluetooth, îl selectați și îl conectați manual și se conectează fără nicio problemă. Dacă cumva aveți ultimele modele de la LG, acel G5, și aveți modulul de audio la el, atunci merită să luați un XB450, că modelul acela are un procesor de audio foarte bun. Dacă cumva acum mai nou a apărut, vă place HTC 10, el are DAC, Digital Amplifier, incorporat în telefon, și atunci vă recomand să cumpărați tot XB450. Puteți să cumpărați și ăsta, dar asta este în totalitate pe Bluetooth și asta nu puteți să conectați prin cablu. Procesoarele audio și de la LG și de la HTC funcționează doar prin cablu, nu funcționează prin modul Bluetooth. Pentru modul Bluetooth vă recomand un S6, S7, un Note, ce vreți voi. Eu folosesc un S6 Edge Plus și funcționează extraordinar de bine și extraordinar de frumos aude. Deci, cum am spus, cu un S6 Edge Plus s-aude extraordinar de frumos. Ăsta are NFC, îl doar ating și se conectează. Odată conectat, nu mai trebuie conectat și a doua oară. Doar pornim căștile și Bluetooth-ul de la telefon și se conectează singure. Bun, acesta a fost deocamdată prezentarea căștilor de la Sony XB650. Dacă aveți întrebări sau opinii,
scrieți-mi acolo în comentarii. Dacă v-a plăcut clipul, apăsați subscribe. Până data viitoare, vă pup, numai bine!